Haideți să vă arăt ceva foarte interesant. Vedeți petele acestea de pe piatră? Astea se numesc granați și sunt pietre semiprețioase. Pe care lumea le cam ignoră. Uite două prinse. Dacă le șlefuiești, le finisezi, sunt mov, închis și cu fețe drepte perfect. Și de nu mă credeți? Am luat câteva de amintire. Hai să continuăm lista pietrelor prețioase, cu sau fără ghilimele. Într-o bună zi am căutat jasp, recunosc jaspul ăsta nu eu l-am găsit, Ionica Pop, Montaniardu. Înainte vă arăt aurul nebunilor. Ia uite-l. Vedeți cât aur. Jaspul e o piatră semiprețioasă din care se fac pandative, inele. De obicei cam cât unghia, cât pumnul cel mult. Uite aici. Și înapoi la aurul nebunilor. Uite aici cât aur.